Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită și mai exact ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici ți se potrivesc. Hai să vedem. În primul rând, la baza pachetului avem Regele de Cupe, o legătură pentru unii cu zodii de apă, Rac, Scorpion sau Pești, dar văd aici un moment în care poate te preocupi de starea ta de sănătate, de starea ta de bine, poate să fie un moment în care lucrezi spiritual sau poate să fie un moment în care meditezi, un moment în care te simți bine. Mai văd aici o legătură cu o persoană foarte importantă pentru tine. Este vorba despre o persoană foarte dulce, sensibilă, iubitoare. Personal, avem Magicianul. Aici poți avea o legătură cu zodia Gemeni, zodia Fecioară. Văd că ești prins aici pe mai multe activități. Poate să fie și un moment în care ai mai multe lucruri de făcut în același timp, sau poate să fie vorba despre un moment în care încerci să convingi o persoană de un anumit lucru. Apoi avem Regina de Bâte, o legătură cu zodii de foc, Leu, Berbec, Săgetător. Văd aici o întâlnire cu o prietenă sau cu o persoană dragă ție. Văd o persoană care este foarte entuziasmată în legătură cu tine, în legătură cu situația aceasta. Mai văd că poți să treci printr-o perioadă aici în care ai chef să râzi, să glumești, să te distrezi, să te simți bine. Poate chiar te pregătești aici, uite, pentru o sărbătoare, pentru o întâlnire. Să vedem Magicianul. Bun. Ai niște planuri, ai niște strategii aici. Te văd puțin obosit. E ca și cum ai ieșit de lucru, te pregătești pentru o plecare, pentru o schimbare. Te pregătești pentru cineva care să-ți vină în vizită de undeva de la drum. Ești prins atât cu chestii personale cât și profesionale. Și ce mai văd aici este că dacă discutăm de o relație, văd o persoană aici puțin obosită sau o persoană temătoare. Să vedem Regina de Bâte. Uite, în curând văd aici multă bucurie pentru tine, multă împlinire, liniște, armonie. Poate mergi într-un loc să te relaxezi, să te simți bine, poate pur și simplu îți oferi un timp pentru tine. Și uite, este un moment de odihnă, de relaxare, de liniște. Poate să fie un moment de însănătoșire pentru unii dintre voi. Văd un moment de abundență. Poate te ocupi mai mult de viața ta. Hai să vedem profesional. Avem Spânzuratul, o legătură cu zodia Pești, văd aici, dar și un moment de blocaj, legat de un proiect, legat de muncă. Ceva funcționează mult mai greu în viața ta, dar poate să fie și un moment în care vrei să te simți bine. Un moment în care încerci să găsești o soluție. 2 de monede. Aici urmează un moment în care primești bani, poate dai bani la rândul tău, poate să fie și un moment în care încerci să găsești un echilibru din punct de vedere financiar. Da? Bani care îți vin, bani pe care îi dai la rândul tău. Mai văd aici o negociere pe care o ai cu o persoană, dar văd eu în viitorul apropiat că vei fi prins cu 2 proiecte, 2 situații. Văd aici un oarecare blocaj sau o oarecare lipsă de entuziasm în legătură cu o situație care se mișcă greu sau cu o situație care are parte de blocaje. Regina de Spade, deci poate e ceva legat de o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, sau poate chiar este vorba despre faptul că abordezi lucrurile mult prea serios, mult prea matur.
Hai să vedem ce urmează cu 2 de monede. Wow. Parcă ai niște cheltuieli de făcut sau e ca și cum aștepți niște bani, aștepți o recompensă, aștepți un cadou, aștepți ceva frumos. Și ca și cum chestiile astea nu vin, da? Sau vin mai greu, mai poate să fie. Vin mai greu. Trei de monede. Aici văd că ai niște discuții fie cu niște colegi de la muncă, fie sunt niște discuții legate de zona studiilor sau de un examen. E ceva legat de un grup format din câteva persoane. Totuși eu văd abundență și văd bucurie pentru tine. Ce să vedem ce cu 7-le ăsta de spade. Da, uite, ceva se finalizează, ceva se închide și e posibil să nu-ți placă foarte mult toată situația asta. Hai să vedem surpriza. Avem pajul de cupe. Surpriza poate să țină de un copil sau de o persoană mai tânără. Surpriza poate să țină și de o persoană foarte dragă sufletului tău. Poate chiar să fie vorba despre o persoană dulce, iubitoare, sensibilă. Uite, este o veste bună legată de muncă sau o veste bună în legătură cu un proiect la care lucrezi. Poate are legătură, uite, și cu zona străinătății și cu un final karmic. Vestea asta care apare este absolut fantastică pentru tine. Și vedem justiția și spânzuratul. O legătură din nou cu zodia pești sau zodia balanță. Deci, în cadrul acestui blocaj, văd eu că apare o veste bună care te ajută foarte, foarte mult. Faetonul, o legătură cu zodia rac. Surpriza ține și de un drum, de un triumf, o bucurie foarte mare pentru tine care apare. Poate să fie ceva legat de o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, sau poate să fie vorba chiar și despre o bucurie aici în legătură cu o mașină sau în legătură cu un drum într-un loc scump. Oricum ar fi, eu văd aici bucurie, văd că ceva se rezolvă foarte rapid din punct de vedere financiar. Da? Ceva începe să arate altfel pentru tine. Șase de bâte, o victorie. Uite, o victorie de care tu ai parte, o bucurie de care ai parte. Asta e surpriza. Că apare o soluție în legătură cu blocajul ăsta. Este o situație în care tu ai stat și ai așteptat. Hai să vedem ce spune oracolul pentru surpriza asta. Se zice să faci prima mișcare. Să faci prima mișcare. Și, uite, oracolul spune că un nou început se pare că este pe cale să se desfășoare în viața ta. Și mai văd faptul că o relație este testată. Fie relația cu partenerul, fie o colaborare, relația cu un coleg de la muncă. Pentru că eu mai văd aici un timp pentru vindecare, un timp pentru a te simți mai bine, un timp pentru a reuși să rezolvi ceva. În legătură cu surpriza, aici văd o transformare, o reușită. Poate e ceva legat și de o călătorie și de o protecție foarte mare pe care o ai. De ce nu? Și din nou, relație reușită. Deci dacă aștepți un răspuns legat de o relație importantă din viața ta, atunci acest răspuns este pozitiv. Deci, din nou se repetă mesajul. Deci, surpriza are legătură cu o veste.
extraordinar de bună, legată de un șef, legată de cariera ta, legată de viața ta, da? Și are legătură, uite, poate cu un copil sau cu un nou început. Surpriza poate să țină și de o noutate plăcută care apare. Dacă ești o persoană singură, uite, ai șanse să cunoști pe cineva. Uite, inelul. Deci, după o perioadă aglomerată, agitată, e clar aici că se găsește soluția. Se găsește soluția. Din nou se repetă mesajul, o nouă iubire sau o nouă persoană care apare în viața ta și care este absolut fantastică. Da? O căsătorie, mai văd. Un contract, un parteneriat sau o persoană nouă pe care ai cunoscut-o îți poate da niște vești bune. Da? Și niște discuții sincere văd aici. Fie cu partenerul tău, fie cu o persoană dragă ție. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături. Dacă dorești o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.